Un vechi manuscris aflat în arhivele orașului Sibiu a declanșat un val uriaș de controverse în comunitatea științifică internațională. Descoperit în 1961 de doctorul Doru Todericiu, profesor de științe și tehnologie la Universitatea din București, manuscrisul de la Sibiu, ce datează din 1570, vorbește despre rachete spațiale și prezintă planșe dedicate cu obiecte zburătoare neidentificate. Manuscrisul de la Sibiu este un volum de 450 de pagini scris în întregime în limba germană, plin de desene, date tehnice și descrieri detaliate ale rachetelor în trepte. Manuscrisul, ce datează din 1570, conține date tehnice despre rachete, artilerie și balistică și explică în detaliu cum se asamblează o rachetă în 3 etape. Nu se știe încă exact cine ar fi scris acest manuscris misterios, dar este temporar atribuit lui Konrad Haas, un om de știință, șeful arsenalului de la Sibiu, care și-a pus amprenta asupra domeniului științific din țară. Haas era un inginer militar sas din Austria sau din Transilvania, iar în manuscrisul său el plasează în acel moment din istorie o tehnologie care s-a materializat abia la sfârșitul secolului 20. Mulți speculează ideea că limba utilizată și vocabularul ar putea fi chiar mai vechi de secolul XIV. Manualul cuprinde printre altele detalii însoțite de numeroase desene despre modul de asamblare și funcționare a unei rachete în trepte, despre aruncătoarele reactive pentru încărcături de luptă, stabilizatoare triunghiulare de direcție în zbor, modul în care încărcăturile pot fi transportate la distanțe, precum și despre combustibilul lichid. Interesant este că manuscrisul de la Sibiu conține un raport detaliat al unei sulițe zburătoare cu rază de acțiune considerabilă și eficientă și al lansării unei rachete în trepte cu combustibil solid în orașul Sibiu, unde se crede că mii de oameni ar fi asistat la evenimentul încheiat cu succes deplin în 1555. Textul discută mai multe probleme legate de design. Printre altele, inginerul militar descrie principiul de funcționare a suliței zburătoare, prima descriere cunoscută a unei rachete cu mai multe trepte, folosirea aripioarelor triunghiulare și a vârfului sub formă de clopot și combinațiile diferitelor tipuri de amestecuri de carburant bazate pe combustibil lichid. Revoluționarele descoperiri în privința armamentului al lui Konrad Rudolf Haas ar fi fost folosite în război împotriva turcilor. Istoricii susțin că, datorită lui, în 1542, Viena a fost salvată de asediul otoman, în timpul căruia Buda a fost transformată în pașalăc. Ceea ce se știe cu certitudine este faptul că un producător german de artificii a fost primul care a experimentat un tip de rachetă numit rachetă în trepte, câțiva ani mai târziu, în 1590. Există chiar dovezi în acest sens. Un tratat de artilerie al unui specialist polonez publicat în 1650, adică la 100 de ani distanță de documentul din Transilvania. Inventatorul Konrad Haas nu s-a limitat doar la conceperea rachetei în 3 trepte. El a descoperit noi compoziții pentru combustibil, a proiectat baterii de rachetă, aripi în forma literei delta pentru aceasta, rampe de lansare pentru dispozitivele balistice, chiar și o căsuță zburătoare, un fel de OZN, cum îi spunem noi în ziua de astăzi. 4 secole mai târziu, inginerul și fizicianul Hermann Oberth avea să-și aducă contribuția la dezvoltarea aeronautice și a tehnologiei de fabricare a rachetelor. Manuscrisul, cel mai vechi document cunoscut în istoria rachetei spațiale moderne, a fost publicat în premieră în 1967 într-o revistă istorică românească sub numele de Manuscrisul de la Sibiu. Ulterior a fost publicat în mai multe ediții, ultima în 2008 sub egida Academiei Române. Ideea de a ști că prezentul a fost prezis cu ani în urmă a fost întotdeauna o gândire motrice și această idee se bazează în principal pe dovezi arheologice. Cei mai mulți dintre noi nu suntem conștienți de faptul că există nenumărate manuscrise antice împrăștiate în întreaga lume ce descriu ceea ce mulți considerau în trecut a fi realizări imposibile, a declarat un cunoscut expert. Care a fost sursa de inspirație a acestui inginer misterios pentru a scrie manuscrisul? Ce părere ai despre călătoriile în timp? Pot fi desenele sale produse ale divinației, ghicirii viitorului? Sau poate a primit informații despre această tehnologie de la extraterestri? Sunt întrebări rămase încă fără răspuns. Peste 20 de fresce de pe columna lui Traian înfățișează standardul dacilor, celebrul balaur cu cap de lup și trup de șarpe.
De ce au ales dacii acest standard, ce reprezenta și ce secret încă neelucidat ascunde? Întrebări la care experții vin cu răspunsuri concrete. Standardul de luptă al dacilor înfățișat pe columna lui Traian are forma unui cap de lup care pare să se repea deasupra prăzii și un corp de balaur ce se înfoaie în bătaia vântului. Specialiștii spun că era unul dintre cele mai temute standarde de luptă. Învâltoarea luptelor, standardul confecționat din material textil și din bronz sau argint, este ca un zgomot asemănător urletului lupilor menit să înfioare pe dușmani. Majoritatea popoarelor antice, în special indo-europenii, inclusiv grecii sau romanii, credeau în existența unui animal mitic, totemic, din care se trag. Popoarele barbare, printre care celții, ilirii, tracii sau germanii, aveau grupuri de războinici care credeau că pot împrumuta din ferocitatea animalului totemic, fie el urs, lup sau mistreț. Aceștia se preschimbau ritualic în acel animal și dădeau dovadă de o ferocitate ieșită din comun pe câmpul de luptă. Potrivit istoricului Ion Horațiu Crișan, lupul este cel mai des întâlnit animal în arta getodacică, fiind reprezentat nu doar ca steag, dar și pe numeroase obiecte descoperite în urma cercetărilor arheologice. Analizând aceste standarde, concluzia este că lupul este un animal sacru la getodaci, un animal simbolic al locuitorilor din Carpați și din jur, încă din prima epocă a fierului. Descoperirile arheologice vin să demonstreze rolul important pe care l-a jucat lupul în mitologia dacogeților, ajungând până la a-i reprezenta, a fi standardul lor de luptă, informa autorul volumului Spiritualitatea getodacilor în 1984. Istoricul Vasile Pârvan relatează în volumul Getica din 1926 că lupul era animalul sacru al dacilor, precum celții venerau mistrețul. Balaurul dacic e reprezentat pe columna traiană cu un cap de lup prelungit în chip de șarpe, niște fâșii de stofă, care la bătaia vântului se umflau și alcătuiau o flamură serpentiformă orizontală. Lupul e un animal bine cunoscut de pe mănușile de oglinzi citice, totuși nu de acest tip de lup poate fi vorba cu aspectul său realist și pacific, ci de fiarele fantastice cu gură căscată și limba târnând în afară, afirma istoricul. Un alt cercetător, Ion Horațiu Crișan, scrie în volumul Spiritualitatea getodacilor că dacii înșiși s-ar fi numit mai de mult lupi sau cei care sunt asemenea lupilor, ipoteză sprijinită pe textul lui Strabon care arată că dacii spuneau lupi, adică daoi. Această variantă este acceptată și de reputatul arheolog și istoric Adrian Daicoviciu. Derivarea numelui unui popor de la un animal are o semnificație religioasă, reflectând o concepție arhaică, spune acesta. Acești luptători feroci și neînfricați, fără teamă de moarte și cu apetit războinic, spun specialiștii, își spuneau lupi și făceau parte dintr-o frăție războinică ce venera lupul. Ei se transformau în fiară în urma unor ritualuri și inițieri secrete. Tatuați cu însemne magice, cuprinși de turbarea ritualică, aceștia intrau probabil în luptă fără scut sau orice altă protecție, mânuind săbile care amputau mâini, picioare sau se cereau capete. Interesantă este și teoria lansată de învățatul bulgar Ion Gorghiev, care pune în legătură numele de dac cu cuvântul daos, însemnând lup în graiul înrudit al frigienilor, după cum scrie acesta în dacii. Pare destul de probabil că numele etnic al dacilor derivă în ultimă instanță de la epitetul ritual al unei conferii războinice. Etapele procesului prin care apelativul ritual al grupului a devenit numele unui întreg popor ne scapă. Potrivit cercetătorilor, faptul că avem un cap de lup și un corp de șarpe indică asocierea cu zmeul, personaj mitic al dacilor, un zeu care străbate văzduhul, stăpânind furtunile și salvându-i de la pieire pe oameni. Istoricii spun că, dincolo de asocierea șarpelui cu mitologia, dacii credeau că acest animal are un rol protector. Credința noastră e că și de asta dată originea simbolului militar religios al balaurului trebuie căutată în Asia anterioară la siro-babilonieni, de unde s-a întins deopotrivă spre estul irano-indic, cât și spre vestul traho-cimerogetic.